Hai noroc la toată lumea, vă salut, v-aș și suna, vă sun de pe programul de filmat de pe YouTube. De ce sunt într-o dispoziție așa de bună? Pentru că e al treilea videoclip pe care îl înregistrez astăzi, e la ora 9 seara aproximativ și îmi place că muncesc. Când muncesc, în general, îmi dă o stare de bine. Mi-am făcut și părul, mi l-a făcut fesul, de fapt. Am venit și de la antrenament, am făcut alt clip mai devreme, probabil că îl urc mâine și ăsta în a treia zi. Și să-i dăm drumul direct, pentru cine nu mă cunoaște, cine e nou pe canal, o să zic doar chestia asta. Mă numesc Venețanu Mihai, sunt antrenor de șah, sunt și șahist uneori. Acum o iau mai moale cu turneele și partea de a fi șahist, profesionist. Și mai mult o iau ca a fi antrenor și creator de conținut și sper și antreprenor în curând. Momentan sunt solopreneur. Dar hai să-i dăm drumul, să-i dăm bătaie. Pentru cine nu știe ce rating am și de unde sunt, să zic așa pe scurt, am aproape 24 de ani, o să fac în câteva zile. N-ar trebui să zic chestia asta, trebuia să mă anunț. Ups. Și momentan locuiesc în Cluj, câteva lucruri despre mine și repede ce voiam să zic. Da, fac arte marțiale mixte. Da, și altceva ce voiam să zic. Fac de pasiune șahul și am Elo 2100 la clasic. Aproximativ 2130. Bun. Pe net, dacă vă întrebați, 2500. Dacă întreabă cineva și o să încercăm de 2600. Data viitoare. Ok, am uitat să pun timer, repede să pun timer. De ce mă grăbesc? Pentru că am făcut prea multe clipuri astăzi și chiar sunt prea multe clipuri astăzi. Și chiar sunt prea multe clipuri astăzi. Glumesc, voiam să văd cât de enervant sunt. Dar mă grăbesc că vreau să mă culc mai devreme și mă grăbesc să fac clipul mai scurt. Deja am înregistrat 2 minute, am dat drumul la timer de 10 minute. Asta înseamnă că timerul o să se ducă când clipul are 12 minute. Și practic asta ar fi partea numărul 4 de la recap de la turneul de la Timișoara și este runda a 6-a. Cred că o să las partida asta unică la partea numărul 4 pentru că este cea mai crazy partidă pe care am jucat-o eu în ultimul timp, cel puțin la tablă. Și hai să ne dăm drumul without further ado. Nu știam că are elo așa de mare gheță, Vlad, vă zic sincer, când am jucat la tablă. Bine, în trecut a avut și 2100, cred, aproximativ, sau 2050 sau 2100, dar oricum, are doar categoria întâia și noi o să ne luăm candidat de maestru la un moment dat. Apropo, a scris și el niște articole, trebuie să-i dau un shout-out, trebuie să-i dau un strigăt, că este super de treabă. Primele clipuri pe care le-am făcut pe YouTube, de când m-am reapucat înapoi de canal, au fost cu el, colaborare, am făcut Hand and Brain, am analizat partida pe care am jucat-o la Urziceni unde am bătut, dar pot să zic cu certitudine că am 3-1 cu el. Și că mă bucur. Dar oricum omul e super de treabă, este jurnalist, este intervievator, este arbitru, scrie articole, este și antrenor, nu știu dacă mai dă lecții, dar știu că e antrenor. Deci, shout-out lui, mult respect și Doamne ajută. Înainte era și streamer, acum nu prea mai face streamer. A fost și în America. În fine, prea multe detalii. Prea multe detalii. De 4 de 5, da, asta e runda a 6, deci ne apropiem de ultima parte a turneului, ok. Pe timer văd 8 minute, deci hai să mă încadrez. Câte mutări avem? 30 de mutări, 31 de mutări. O să aveți o surpriză ce remiza a ieșit. Deci de 4 de 5 l-am surprins. Probabil că se aștepta. De fapt, a zis că nu are cum să mă pregătească pentru că asta mai lipsa din puzzle, apropo. I-am jucat odată E4 și am câștigat. I-am jucat odată C4 și am câștigat. Și mai rămânea doar să joc cal F3 și D4. Ok, și am câștigat două partide cu albu și am mai câștigat una cu negru împotriva lui. Prima partidă am jucat-o cu negru, am jucat-o la Arad. Când am câștigat-o, da, a fost o partidă foarte, foarte crazy, prima mea întâlnire cu el și nu mai știu ce mi-a jucat. Da, în partida și pot să o arăt. Mi se pare că a jucat ceva cu nebun C4 și nebune 3, gen ceva de genul ăsta. Asta și nebun C4. Dar voi n-ați venit și după aia nebune 3, da, mă, E2 a venit cu atacul, dar a reușit să câștig cu negru atunci la Arad. Oricum, voi n-ați venit să vedeți nebunii și doar Caterinca și doar ce întâlnire am mai jucat eu cu Ghiță Vlad Bogdan.
Dar ați venit să vedeți partida asta crazy, cea mai crazy partidă din runda a 6-a, s-ar putea cea mai crazy partidă de la tot turneul ăsta, de la Campionatul Național de Amatori. Foarte multă lume s-a strâns pe lângă masă și la analiză și după aia și în timpul partidei și mi-a luat interviu domnul de la Federația Română de Șah. Deci, practic, ce a ales Ghiță Vlad Bogdan a ales Gambitul Damei acceptat, luându-mi pionul și eu, practic, am jucat în spiritul lui Beth Herman, da? Deci Elizabeth Herman din Queen's Gambit, din serialul de pe Netflix. Cal F3, scot calul ca să nu permit E5. Bine, el zicea că nu joacă E5, zicea că joacă pregătirea lui Levon Aronian cu B5. Nu o să intru în detalii pentru că nu îl expun și oricum nu am timp. Am 6 minute pe timer. Deci Cal F3, dar puteți să vedeți articolul scris de el. Puteți să căutați pe lices, Vlad GH, ceva de genul. Pe lices, vedeți că scrie în engleză și puteți să căutați și stream-ul. Și puteți să-l căutați pe Instagram, apropo. E de treabă. E un prieten foarte bun de-al lui Levon Aronian. Levon Aronian poate să învețe foarte mult de la el. Așa, B5 a jucat, m-a surprins cu mutarea asta pentru că n-ar trebui să fie atât de bună. Ha. A, dar nici nu știu ce altceva să joci. Poate C5 să intri în gambitul damei natural, asta și să joci E6, rocada, cal C6, cal C3 și nebune 7 sau ceva, nu știu, A6. Nici nu mai știu ce se joacă aici. Nebune 7 se joacă și se joacă varianta asta și joci împotriva pionului izolat și ai niște șanse de câștig cu negru. Dar aici B5, A4, C6 mi s-a părut că albul stă mai bine de la bun început. E6 vă zic cam de ce mi-a fost frică. Mi-era frică de A5, asta, dar aparent albul e foarte bine dezvoltat aici și poți să joci C5 direct și nebun B5 și ia uite ce frumoasă e structura de pioni. Nu știu dacă ați văzut așa vreodată în viața voastră. 3, 6, structură de 6 pioni, pion pe C5, care nu poate fi spartă decât dacă îți dă E5 și îi trebuie cal C6 ca să-ți dea E5. Da, sau cal de 7, dar da, aparent nu e suficient de bine dezvoltat și e prea prematur. Și aici E6 a jucat. Dar mă așteptam chiar și aici m-am gândit. Uite, hai, că mai am 4 minute pe timer. Aici m-am gândit dacă să bat pe B5 sau pe C4. Vreo 5 minute. Apropo, el juca instant. Pe la mutarea 10, eu consumasem, nu știu, 10 minute, el mi-a consumat timpul meu. Timpul meu. El a câștigat timp. I-a zis cineva după aia, dar cam încet ai jucat. Era sarcastic. La mutarea 20, el mai avea, cred că o oră pe ceas sau 55 de minute, iar eu cred că 20 de minute. Cred, nu mai știu, că am fișa, am notat timpii, dar nu stau să o văd acum. O să pun un thumbnail, sper să găsesc o poză cu el și să pun un thumbnail mișto. Aia la B5, ce aia la B5 și B aia la C4. Mă așteptam să joace B4 la fel, dar aparent e același lucru. Dacă joc A5 e același lucru ce am văzut mai devreme și dacă nu joacă A5 și joacă cal C6 cu ideea E5, probabil că joc nebun B5, știu, damă undeva sau nebun de 7, rocada mică, presupun și albul stă mai bine. Asta zicea el sau ceva și sunt de acord. Dar în timpul partidei nu mi-era chiar atât de clar, am bătut și mi s-a părut că am pur și simplu plus pe egal aici. În bun de 6, rocada, a jucat destul de repede și el și eu. Da. Nu știu dacă am consumat chiar 10 minute la mutarea 11. Nu cred că am consumat chiar 10 minute. Cred că totuși, totuși 54, cred. Cred că am consumat 6 minute. Nebun B7 și aici am jucat cale 5. Aici am ieșit din teorie ca să-l surprind. Logic că poți să joci dama E2 sau calbe la D2 cu plus pe egal. Dama E2 m-am gândit în timpul partidei. Deci aici la dama E2. Ok, mai am 3 minute, sub 3 minute. Deci hai să vedeți. Practic ne-am scos piesele. Albu are un centru mai puternic, dar negru are pionul liber depărtat. Dar dacă îmi scot toate piesele și îmi canalizez toate forțele, de exemplu asta, nu știu, asta, aparent trebuie să scot calul pe aici. Dacă bate sau nu bate, sau încearcă să mă forțeze pe mine să bat, dar văd că engine-ul recomandă să bată și după aia să scoată dama undeva. Practic, nu apucă să împingă pionul și cumva e o presiune bună la alb, dar m-am gândit, chiar și dacă iau pionul, dar asta era un pic cam nesigur pe la mutarea 7, chiar și dacă iau pionul și obțin
5 contra 4 e destul de greu de câștigat. Și atunci am decis să complic jocul. M-am dus cale 5 și preîntâmpinam calce 6 pe care au jucat-o instantaneu. O să zic aici I, pentru că așa notam eu pe foaia de partidă, ziceam I punct, adică de la instantaneu, ca la fizică, ca la inginerie, ca la facultate. Și aici am declanșat calea la F7. Ladies and gentlemen, sacrificiu de piesă pe 2 pioni și aparent cea mai bună mutare este regia la F7. Am comentat mutarea lui din partidă turia la F7, a jucat instantaneu, prost. Deci regia la F7 trebuie să joace, după nebunia la E6, regia la E6, damă B3 șah, deci să dai două piese pe 2 pioni, să-ți recuperezi una dintre piese. La regia E7 e clar că șah și după aia stă rău, pentru că m-a găsit de calul lui și nebunul lui e legat, după asta poți să bați, se expun regele și mai rău și nu e prea bine, așadar, dar poate să joace cal de 5, dama aia la B7 și damă de 7 cu egal pe plus, un mic plus la negru. Eu cu alb am recuperat piesa și am structura asta de pion fantastică, regele lui e descoperit, dar mult noroc să găsești toate mutările astea și mutările care vor urma. Deci aici negru are un mic avantaj de plus 0,4 sau 0,3, dar e poziția extrem de complicată. Alb are 2 pioni pe piesă și are atac la rege, dar negru dacă reușește să schimbe piesele și să-și ducă regele înapoi sau să-și-l apere, ar trebui să stea mai bine pe termen lung. Deci, mă rog, ar juca bătut cu tura care este o gafă și după, sau o ratare. Am pus două semne de întrebare că este o ratare, nebunia la E6 și nebun C8. Greșeală, poate. Dar deja am plus 2, apropo. Aici, după nebun C8, am aproximativ plus 2, sau după tura la F7 am plus 2, după nebun E6. Practic, am 2 pioni pe piesă și atac și am jucat nebun A2. Da, engine-ul recomandă pur și simplu să iau și să joc chiar damă B3. Asta și atârnă nebunul, nici n-am văzut chestia asta. Deci nu merge nebun E6 pentru că am damă B7 și pierde. Da, sau asta și pur și simplu iau tura. Ok, și mi-a expirat timerul, îmi cer scuze, deja am trecut de 12 minute. Partida asta, sincer, are nevoie de mai multă atenție pentru că este foarte frumoasă. Deci o să mai pun un timer de 5 minute. În general îmi calc cuvântul pentru că am multe de zis și partidele sunt frumoase și consider că și explicațiile mele sunt bune. Dar aici totuși o să țin la timp. Deci am jucat Nebuna 2. Ok, deci am un nou timer de 4 minute și pe ăsta chiar trebuie să-l respect. Rege F8, să se dezlege și juca instantaneu, fiecare mutare juca instantaneu. Și acum prima reacția mea era să joc damă B3. Dar nu mi-era clar că joacă tură B7 sau tură C7, dar după aia am analizat cu el că pot să joc pur și simplu tură damă C4 și stă mult mai bine dama pe B3, acolo are mai multă presiune, de exemplu o variantă de genul ăsta și pur și simplu stai mai bine cu albul pentru că ai legătura și ai bateria și ai doi pioni pe care urmează să îi împingi. Regele e pe F8, dacă era pe H8 nu era atât de rău pentru negru, dar este pe F8 și are niște piese aici complet necoordonate, deci practic el trebuie să recupereze niște timp și, cum ați văzut în partele trecute, din rundele trecute, avantaj de dezvoltare. Albul are avantaj de dezvoltare. Deci, rege F8, dama A4, greșită mutarea pentru că pur și simplu atac o piesă, o mutare a o mutare de un atac de o mutare. Incorect gramatical, dar sper că ați înțeles la ce mă refer. Damă B3 nu era un atac de o singură mutare, pentru că chiar și după ce plec din nou și e apărat aici, eu am bateria făcută. Deci, în fine. Sau poate să vină și cu tura în altă parte, sau pur și simplu engine-ul recomanda să mă întorc în varianta de mai devreme. Da. Dar e greu odată ce ai refuzat-o. Engine-ul mai recomanda și asta și cal de 2. Da, mai recomanda și asta engine-ul. Nu știu, o să zic plus pe egal, pentru că nu sunt sigur. Ok, 3 minute pe timer, hai. Suntem la mutarea 16, hai la jumătate din partidă. Asta e jumătatea partidei, dama A4, tură C7, deci l-am ajutat să se coordoneze cu piesele cumva. Tura vine bine, E4 este sub orice critică aproximativ. Da, este o greșeală, trebuia să joc tură C1, să pun presiune pe cal, E4, nebunia la A3 schimbă piesa și aici am gafat cu E5, dar am jucat foarte nesăbuit. Uite, o să scriu aici, am jucat foarte nesăbuit și am avut noroc că am salvat partida după asta, dar
Nu îmi pare rău. Sunt mândru că am avut curaj. Și o să vedeți despre ce vorbesc. Hai, mai am 2 minute pe timer, repede. Nebunia la A3. Deci puteam pur și simplu să aici egalez, zice engine-ul. Îl pronunț pe domnul engine. Dar mai la 3, deși am o piesă în minus, luam cu șah, mi-era frică că schimbă damele, dar aparent tură C1, pun presiune pe cal și dacă schimbă damele, bat. Și dacă e aici, e clar că o să-mi recuperez piesa, cred că joc nebun de 5. Atac aici, tura lui e legată și e nasol. Iar dacă joacă cale 8, pur și simplu cal B5, atac tura, asta și iarăși a trebuit să recuperez piesa sau cel puțin să am compensație. Măcar un pion să recuperez și da, e aproximativ echilibrată din punct de vedere dinamic. Dar nu era ușor să găsești toate mutările. E 5 e sub orice critică, pentru că nu iau nebunul de negru și pur și simplu vine aici. Nebun B2 este o mutare naturală. Am văzut continuarea asta, dar am zis măcar că scap de calul ăsta nătărău și bătaie, nici măcar nu a bătut aici, după care să joc dama A3. Dama A3, dar tot e black is slightly better. Dama A3 plănuiam să-l pun cu regele în față, aici probabil că engine-ul sugerează să dea calul, da, și să bată. Și totuși are nebunul aici care o să bată, deci are o tură în plus, să ne înțelegem, oameni buni. Nu știu, damă F3, șah, regele e expus. Și iau tura, ok, mi-am recuperat tura și cumva egalează pionii, poziția e egală. Mergem acasă, strângem mâna, remiză. Hai să vedeți cum a ieșit remiză. 40 de secunde pe timer. Ok, dama aia la F6 a jucat, dama B3 și acum mutarea explozivă pe care am ratat-o eu, dar mă rog, și cu nebunia la D4 cred că o să câștige, sau are o poziție câștigată negru, are aproape plus 5 sau plus 6 aici. Calea la D4, oameni buni, ladies and gentlemen, unde nu pot să iau nebunul pentru care pur și simplu cal F3. Șah de la cal și atac prin descoperire de la damă și aici aș pierde dama. Deci m-a păcălit rău. M-a păcălit rău de tot. Pe lângă că după calea la D4 el are o piesă în plus, o să iau o tură pe gratis, mi-atacă dama și stau rău. Am făcut singurul lucru pe care puteam să-l fac, adică să dau un șah. Al doilea lucru pe care puteam să-l fac era să cedez. Dar nu am ajuns până aici fără să mai lupt. Ok, mi-a expirat și al doilea timer, deci ultimul timer de 2 minute. Hai. Ok. Și aici, după o gândire o să scriu aici, după o gândire lungă de 20 de minute, aprox, așa, unde o să vă zic că m-am gândit la cal C3, să dau calul și să-i pun nebunul mai rău, sau pur și simplu să-mi conectez turele. M-am gândit să dau calul aici și asta, așa, bag în față și iau tura măcar, dar iarăși are două piese pe tură aici. Sau m-am mai gândit la tură la E1 direct, doar că am zis că fac o mutare de forțare, adică o mutare unde trebuie să răspundă obligatoriu. Ori cale 6, ori nebune 6, asta m-a deranjat, pentru că rămâne cu piesă în plus și poziție câștigătoare. Piese coordonate și așa mai bine. Și așa mai departe. Așadar am ales cal de 2 ca să pun presiunea pe el, fac o mutare de așteptare, foarte important, în momentul când faci o mutare de așteptare. Pentru că el s-a gândit, apropo, el muta instantaneu, el avea 57 de minute avea aici. Uite, o să scriu cale 2, de fapt nici 57, avea 58 de minute el. Incredibil, era o diferență de vreo 40 de minute între mine și el. Rege H1, mutare unică și nebun B7 s-a grăbit să-mi atace dama, s-a așteptat să bat și după aia mi-a tura și se continuă și câștigă. Sau are tot felul de sacrificii cu nebunul și așa mai departe. Hai, mai am 30 de secunde pe timer. Mutarea 24, dama B3, măcar îmi țin bateria, singurul meu lucru bun. Și a jucat să-mi ia tura, dar am făcut o legătură. Ultima speranță, apropo, el are plus 8 aici, aproximativ, sau plus 9. Și acum a agafat. Ladies and gentlemen, dama e la F2 și după două mișcări s-a terminat partida remiză. Aici pur și simplu s-a echilibrat balanța, oameni buni. S-a dus cu dama aia la F2. Prima oară când s-a gândit în timpul partidei. Prima oară. Prima oară și nici nu s-a gândit mult. S-a gândit 2 minute maxim. Maxim 2 minute. 2 minute e mult. Ok, mi-a expirat și al treilea la timer, deci mai am un timer de 1 minut. Ultimul. Și am jucat damă E6 șah, rege F8 și damă G8 sau ceva și am propus remiză și se uita nedumerit. M-am ridicat de la masă după aia ulterior și s-au gândit vreo 3 minute aici și mi-a acceptat remiza. No, logic că nu trebuia să plece cu dama și să lase regele expus.
trebuia pur și simplu să bată sau să vină cu nebunul înapoi sau să fugă cu regele aici sau să vină cu tura sau să îmi propună el remiză. Glumesc. Da, și am propus remiză și a acceptat că asta se petrecea. Uite, asta e o triangulare. Triangulare chiar frumoasă. Ok, gata, hai. Chiar 20 de minute videoclipul ăsta. Da, n-am reușit să-l facem de 10 minute, dar asta e. Măcar ne-am străduit. Și măcar am încercat, măcar v-am prezentat o partidă spectaculoasă, impresionantă, irezistibilă. Și dacă v-a plăcut, vă rog să distribuiți, scuze, să dați share la videoclip sau la canalul de YouTube. Dacă nu vă place neapărat videoclipul ăsta, am clipuri mai bune. De atât. Puteți să dați clip la, puteți să dați share la cel mai valoros sau cel mai popular clip sau un clip pe care v-a lăsat cu o impresie foarte, foarte bună. Vreau pur și simplu să răspândesc canalul de YouTube, vreau să mă ajutați să răspândim prin view grai și prin view artificial. Prin artificial grai, prin online. Să scrieți la prieteni, la tovarăși, la rude, la câini, la pisici, la persoane dragi, la iubite, la iubiți, la soție. Uitați canalul de YouTube la copii și vedeți pe Mr. Fighter Chess, vedeți-l pe Venețianu Mihai cum își prezintă partidele, se face de râs și amuzant, e educativ, e disciplinat și se străduie, măcar atâta. Și eu vă mulțumesc. Practic asta îmi doresc cumva să cresc în nu neapărat eu, dar canalul de YouTube îmi doresc ca și canalul de YouTube să crească în popularitate și în notorietate. De ce? Pentru că așa își dorește un YouTuber. Pur și simplu, așa funcționează canalul de YouTube, exact cum funcționează o afacere mică. Trebuie să devină cunoscută, cunoască lumea și canalul de YouTube trebuie să câștige vizualizări, comentarii și subscriberi ca să prospere și să crească. Și eu îmi doresc ulterior să fac o comunitate și așa mai departe și să dau mai departe și să vă apreciez și să fiu recunoscător față de voi, mulțumitor. Cred că mi-a inspirat, nu știu ce timer am avut, al 4-lea sau al 5-lea, dar oricum cert e că am făcut clipul 22 de minute, not too great, not too terrible, cum e în filmul Chernobyl și cam atâta de la mine. Aștept interacțiunea, aștept comentarii mai jos, vreau să strângem 10 comentarii la videoclip și un target mare, 20 de like-uri. Nu cred că o să se întâmple nici în 1000 de ani, dar hai, un target mare și măcar un singur share. Un share dacă avem un share sau o persoană care distribuie ori canalul, ori videoclipul, eu m-aș bucura enorm și cu asta iau adio de la voi și încheiere. Nu-mi trebuie outro pentru că outro îl fac eu, am energie, am fălci, am gură, am glas. Deci ne vedem data viitoare cu runda a 7-a și mai avem 3 runde, runda a 7, runda a 8 și runda a 9, recap de la Timișoara și nu uitați să intrați luni pe stream la ora 19:30, adică 7:30 seara și să verificați linkul din descriere cu pagina mea de vânzări dacă vreți să deveniți un client al meu, un elev de-al meu, dacă vreți să vă antrenez personal așa și nepersonal. Glumesc. Da. Sau în grupă sau chestii de genul. Să luăm legătura și așa mai departe. Ne auzim, vă mulțumesc frumos, mă înclin, vă respect și o să postez mai des pe YouTube. Trebuie să muncesc. Și vine dragul, vine dragul și vine și dracu. Hai, ne auzim, gata, prea multe glume pe ziua de azi. Mie mi-a plăcut, îmi place, sunt energic, îmi place să lucrez, îmi place să muncesc, îmi place să filmez, îmi place să fac chestii pe care le-am făcut și chestii noi și să mă distrez și să socializez și să comunic cu voi. Deci lăsați mai jos 10 comentarii, orice vreți voi, da, și glume, și 6-7 și tot ce vreți și momente din clip și pauze și pauze la clip și puzzle-uri și așa mai departe. Și ce ați mai făcut voi? Chiar sunt curios. Ce ați mai făcut voi și cum sunteți? Pe scurt. Hai. Ne auzim, la revedere. Pa, pa, ciao. La revedere. Salut.